Te salut! Acesta este ultimul video din această serie despre slăbit și vreau să discutăm câteva lucruri despre investiția în sănătatea ta. Deci investește în sănătatea ta și nu în boală. Pentru că de cele mai multe ori noi oamenii alegem să facem ceva doar după ce ne îmbolnăvim sau chiar și sistemul medical tratează doar boala și nu previne, nu se investește în prevenție. Un citat spune că ceea ce obținem prea ușor nu prețuim la fel de mult. De exemplu, chiar și acest curs, dacă este gratuit, s-ar putea să nu pui mare valoare pe el, să nu te intereseze prea mult sau să nu faci ceea ce înveți. Dar atunci când plătim pentru ceva, atunci când dăm ceva, suntem mult mai recunoscători, suntem mult mai deschiși. Nu prețuim sănătatea până nu o pierdem. Așa suntem noi oamenii până nu pierdem ceva, până nu ducem lipsa, nu ne dăm seama că ne-a ajutat, nu ne dăm seama cum era, cât de bine a fost. Dar să ne păstrăm sănătatea este o datorie morală și religioasă, pentru că dacă ne-am îmbolnăvit, devenim o povară pentru familie, pentru societate, nu mai putem funcționa normal, vor fi costuri mari, probleme mari și va afecta pe cei din jur într-un mod negativ. Unii poate spun că mâncarea sănătoasă este scumpă, mâncarea bio este scumpă sau fructele și legumele sunt scumpe. Dar oare medicamentele sau tratamentele medicale sunt ieftine? Este ieftin să mergi la medici, să mergi prin spitale și să ai parte de un tratament corespunzător, să fii sănătos. De multe ori suntem gata să plătim oricât, să mergem până la capătul pământului, la cei mai buni doctori, la cele mai bune spitale, cele mai scumpe tratamente, dar nu vrem să ne schimbăm, nu vrem să facem nicio schimbare, nu vrem să avem o alimentație mai sănătoasă, să avem alte obiceiuri și căutăm doar o pilulă magică, căutăm doar ceva cu minune. Spuneam mai devreme că dacă primim ceva gratuit, s-ar putea să nu prețuim așa de mult. Dar când plătim pentru ceva, pentru un serviciu, pentru un produs, pentru un aliment, atunci simțim mai mult că am investit și apreciem mai mult, crește valoarea pe care o acordăm. Prețul nu înseamnă doar bani, ci și angajament. Deci când punem banii pe masă, când am achitat ceva, nu doar achiziționăm, ci ne angajăm să-l folosim într-un mod serios. Dacă cumpăr o carte foarte scumpă, atunci mai mult ca sigur o să o citesc. Dar dacă o primesc degeaba sau dau pe ea doar câțiva lei, atunci ar putea să stea în bibliotecă mult și bine. Și mulți oameni, când vor să-și atingă obiectivele, mulți oameni de succes, atunci fac o plată, fac un angajament, cumpără un abonament la o sală de fitness, plătesc pentru consiliere, pentru un curs și au angajamentul să se țină de treabă, își rezervă loc în calendar și se asigură că o să facă acel lucru. Investiția în ceva reprezintă și investiția în tine. Deci de multe ori ceea ce alegem să plătim reprezintă o formă de autorespect și de respect față de timpul și energia noastră. Când investim în propria dezvoltare, în cursuri, cărți, anumite programe, atunci punem un preț pe creșterea noastră și acest lucru ne face să fim mai dedicați, să valorificăm mai mult, să fim mai atenți, să fim prezenți, să ne luăm poate notițe și să punem în practică ceea ce învățăm. Deci când plătim pentru ceva, fie că este vorba de timp, de bani, energie, atunci facem o alegere conștientă, facem un angajament și avem un rezultat mult mai bun.
Alt lucru este că majoritatea bolilor din zilele noastre se pot vindeca. Deci vreau să rămâi în minte cu acest lucru că bolile civilizației noastre, cancerul, diabetul, bolile de inimă se pot vindeca, sunt soluții și responsabilitatea este doar în mâna ta. Să nu asculți poate doctorii sau personalul medical când îți spun că anumite boli sunt pe toată viața. Da, sunt cazuri în care nu se poate face nimic, dar cel puțin bolile de care am amintit sunt lucruri care se pot face, se pot ameliora, se pot vindeca și dacă nu o să investești în starea ta de sănătate, dacă nu o să previi bolile, dacă nu o să ai grijă de tine, atunci, la un moment dat, vei fi nevoit să investești în boală, în medicamente, în tratamente și o să te simți mult mai rău, o să te coste mult mai mult. Iar dacă crezi că sănătatea este scumpă, atunci încearcă boala. Dar nu aștepta să-ți ajungă cuțitul la os ca să faci ceva, ca să iei o decizie, ca să iei o schimbare, pentru că s-ar putea să fie prea târziu. Acum, spre final, vreau să spun că aventura de-abia începe. Aici doar am prezentat succint câteva informații care sper să te ajute, dar vreau să te îndemn să fii deschis, să înveți, să studiezi, să cauți soluții pentru problemele tale, să investești în tine, în educația ta, în sănătatea ta și vrea să trăiești fiecare zi ca și cum ar fi ultima și ca și cum ai fi nemuritor. Deci să faci lucruri bune, fapte bune, să înveți, să experimentezi ca și cum ar fi ultima ta zi și totuși să te gândești la sănătatea ta, să te gândești pe termen lung, să nu faci excese, să nu îți pierzi sănătatea, ci să te gândești că ești nemuritor și ai o viață lungă, să investești în tine. Era odată o discuție între un antreprenor și o altă persoană care îi spunea că de ce să nu cheltuie toți banii, de ce să nu se distreze, de ce să nu se bucure de viață și la ce îl ajută investițiile, la ce îl ajută averea, că oricum moare. Dar ce este mai rău decât să mori sărac, să mori bolnav sau prostuț, fără să investești în tine, fără să investești în sănătatea ta, în educația ta? Ce ar fi mai rău decât la înmormântarea ta să spune, ăsta a murit falit, ăsta a fost un calic toată viața, a murit vai de capul lui, a fost bolnav 10 de ani, a stat în pat, s-a chinuit și a nenorocit familia, a lăsat datorii în urmă. Cum ar fi dacă s-ar întâmpla așa? Sau ce să nu spună, uite, a fost sănătos, a murit pe picioarele lui, a lăsat ceva în urmă, a fost un om gospodar. Spre sfârșit, vreau să-ți mulțumesc pentru atenție, te îndemn să stai aproape și să mă urmărești pe rețelele sociale. Îți doresc multă sănătate, mult succes în ceea ce faci și ai grijă de tine.